Nu avem informații și nici de la Cluj. Vă spun sincer că dacă aveam, priveam serviciile regionale de prognoză, ne informează tot timpul și n-am primit nicio avertizare de, de un eventual cod portocaliu în următoarele 2-3 zile. Sub cod galben suntem acum. Sub cod galben, da. Deși dar cod portocaliu n-am primit. Noi suntem la Bistrița cu acea, adică puțin da. Peste dimineața. Vă dați seama că o temperatură cu un grad minus contează foarte mult, că nu scade așa de ușor temperatura ca să ne dăm. Deci de și mergem mai departe cu discuția până o să vină și primele telefoane. Noi avem pregătite foarte multe întrebări, merită să le ascultați răspunsul ca și invitatul nostru din această seară, șeful stației meteorologice Bistrița, meteorologul Aurel Malcu, vi le va da cu prisosință. Vă aș vrea să ne spuneți cum a evoluat în ultimii 10 ani clima în România. Da, pentru asta v-am pregătit un tabel în care aș vrea să vi-l detaliez puțin. Și o să începe cu normala unor o medie multianuală care este realizată pe intervalul 1961-1990. De ce s-a luat intervalul ăsta de 30 de ani? Se consideră în meteorologie și în special în climatologie că perioada asta este suficientă pentru a caracteriza climatul unui ținut și semnificativă. Și atunci pot să vă arăt care a fost, care este normala pentru zona Bistrița și v-am făcut și un calcul apropo de perioada de încălzire care se manifestă începând din 1999 încoace. Încălzirea globală. Încălzirea globală și care se reflectă inclusiv în zonele țării noastre. Nu mai vorbesc și de Bistrița noastră. Deci cam din 99 da. Începe ea. Haideți să luăm o lună de iarnă, ianuarie. Temperatura medie multianuală a lunii ianuarie este de minus 5 grade. Media anilor 1999, de când a început încălzirea mai evidentă, până în 2009, deci până anul trecut, pe luna ianuarie este de minus 3 grade. Deci, automat, 2 grade a crescut. Da. Hai să vedem februarie. Media multianuală minus 2 grade. 2 grade și o zecime. Media pe ultimii 10 ani, 1,5 grade. Să vedem martie. Avem multianuală 3 grade și o zecime, avem pe ultimii 11 ani 3,8 grade, deci cu 0,7 zecime. Și uite așa avem și o să mergem unde sunt încălziri mai spectaculoase. Și haideți să mergem, de exemplu, în luna mai. În luna mai, media multianuală era 14,3 grade. Media pe ultimii 11 ani este de 15,6. Deci aproape 2 grade, 1,6. Nu, 1,3, da. Nu-i chiar spectaculos, nu vă supărați, dar credeam că acum o să intru sub masă și o să-mi dați niște diferențe cu încălzirea globală, auzim pe toate posturile mari, vine încălzirea globală, dispare planeta, dispar oamenii, plantele se usucă. Oare trebuie să dăm crezare acestor scenarii catastrofice? Deci totuși vedea. 10 ani, un grad nu mi se pare chiar... Bai mult. Foarte mult. Temperatura, e mult, dar nu foarte. Temperatura globală în ultimii 50 de ani a crescut cu 0,8 grade Celsius. În aceste condiții se schimbă datele probleme. Deci dacă în 10 ani a crescut, deci este o încălzire accelerată, domnul Și atunci Bera. Întrebarea mea este ce e de făcut? Cum putem interveni, dacă putem? Dar vă rog să continuați, dacă să vă dau și vara. Un exemplu, deci vara, iulie și august, o să vă dau. Media multianuală este 18,3 grade. În iulie? În iulie, da. Multianuală. Știți cât am avut pe ultimii 10 ani, 11 ani? 20,4. Deci aici sunt peste 2 grade. Peste 2 grade. Luna lui Cuptor. Hai să vedem augustul. 17,6 grade am avut multianuala și pe ultimii 11 ani am avut 19,6 media, iar 2 grade. Observați? Și atunci ne uităm la media multianuală totală.
și vedem că la Bistrița media multianuală este 7,9 grade și pe ultimii 11 ani, repet, n-am pus pe 10, am pus pe 11, pentru că 99 mi s-a părut anul care a marcat încălzirea evidentă. Deci pe ultimii 11 ani avem 9,1 grade. Deci cu un grad și 20 mai mult. Asta contează mult. Înțelegeți? Cea medie multianuală în Bistrița. Da. Nu mai vorbesc, dacă tot ne-am luat de temperaturi, haideți să vă dau niște date extreme de temperaturi. De temperaturi maxime absolute. Tot la noi județ? Tot la noi, sigur. Am avut 37,6 grade în 16 august 1952. Dar mai recent, aproape de noi, cu 3 ani în urmă, așa, am avut 37,2 grade, deci cu 40 mai scăzute decât în 52, în 24 iulie 2007. 37,2. Deci o maximă nemai întâlnită de atunci și până acum. Și pot să vă... Acestea au fost extremele cu privire la maxime. La maxime. La minime? Care au fost la minime, repet, cea mai scăzută minimă am avut-o în ianuarie, 16 ianuarie. Deci 33,8 la 18 bici, ianuarie, sau? Da, în 63. 63, da. Și am avut mai recent... În 85, spuneți, da? Da? 33,2. 20, da. Da. Și acum, dacă tot vorbim de Bistrița Năsăud, poate ar fi interesant la acest capitol să vorbim și de România, că bănuiesc că aveți datele care au fost cele mai scăzute temperaturi de-a lungul timpului. A fost depășit recordul acela de minus 38,2 Bod, județul Brașov? Nu 38,2, 38,5. 5, da. Scuze. S-a înregistrat tot în 1985 și la Miercurea Ciuc. Așa că... Dar la Bod în ce ani a fost? 1942. În 42, așa. Da. Deci minus 38,5, da. În județul Brașov. Bod. Și am... În 1985, așa. Când la Bistrița s-a înregistrat... Minus 33,2, da. La Miercurea Ciuc a fost 38,4. Deci aproape să ajungem... Da, la o zecime, da. La anul 1942. Da. În Miercurea Ciuc, spuneți. Da. Dar mi-aduc aminte, toate televiziunile dădeau și arătau imagini de acolo, de la stația meteo din Miercurea Ciuc. Și cum îngheța apa instantaneu aproape când era aruncată o greată de apă. Da, aveți dreptate. La asemenea acolo, temperaturii? O zonă de presionare, prin răcire radiativă, curenții de aer stagnează, aerul nu este în mișcare, masele de aer stagnează, zile în șir și se răcesc din ce în ce mai mult. Aș vrea să mergem cu întrebările mai departe. Mai avem pregătite încă o sumedenie de întrebări și mai avem doar vreo 18 minute din această emisiune. Spre exemplu, v-aș întreba care sunt factorii principali care contribuie, care influențează, iată, schimbările climatice și care au avut un rol semnificativ în aceste schimbări, care nu pot decât să ne întristeze. În ultimii 10 ani ne spuneți că înseamnă enorm această creștere cu 1-2 grade Celsius a temperaturii, a mediei anuale de temperatură. Vedeți, dumneavoastră, un factor foarte important este factorul uman, antropic. Prin industrializarea excesivă, prin tăierea irațională din fondul forestier, se creează, se distruge stratul de sol, suprafața lui și